ce ai spre așa? E Natani sta la crop jumătate. Mie mă ăla, Daz Ganga ăla. Dau și ăștia niște de să moară mie, trebuie să cine mai. Mamă, ăștia au fost în training în pula mea deja și au dat work. Băi, sigur că și-asta e vedere. Uite, mai joc tot atunci. Asta e pe... Mă, să dăm capia. Sau... Nu! Nu știu că m-am gândit. Mă, da, mă, You completed your Asta first sară, objective. frate. Every objective